trebuie să încurajăm poporul să facă economie, să facă măta economie, să faci tu cu ciucă economie. Țara asta de 30 de ani face economie. Țara aceasta de 30 de ani intră în sărăcie. Iar acum tu, cu generalul tău decorat de americani pentru lucruri false, bagi țara în medievalismul lui Nicolae Ceaușescu și să le fie rușine tuturor liberalilor. Pentru că iar ați împărțit țara. Săracii nu vor avea bani să plătească, pe când voi bogații, care v-ați furgăsit doctorate a la Oprea, minte mică, ăștia care vă duceți și vindeți energia, ați vândut energia României pe un an, când știați că se instalează cea mai gravă criză economică de la Marea Depresie din 28. Și vine acest benzinar nenorocit, acest nei ca nimeni, impus de oculta economică europeană, să ne spună că trebuie să învingem pe ruși stând în întuneric. Pentru că aceste raționalizări pe care le propune individul denumit Ciucă și individul denumit Popescu, ce nume comun nenorocit are, aceste raționalizări fac parte din instrumentarul medieval al dictatorilor de tip Antonescu, de tip Ceaușescu, de tip Stalin sau Mao. Liberalii, începând de aseară, au intrat în marea listă, Valentin Huțanu, în marea listă, scurta listă de fapt, dar în lista marilor nume de partide dictatoriale, aflate în putrefacție morală, filozofică, științifică. Pentru că în momentul în care impui economii în numele ideologiei, în acea secundă ai tu o problemă. Înseamnă medievalism. Înseamnă că nu crezi decât într-o singură soluție. Să învingem neapărat păruși ca să arătăm noi, americanii și europenii, ce tari suntem. Însă vă reamintesc, dragi ascultători, că americanii au gazul lor. Îi doare în colț în gară de mizeria fiziologică în care se scufundă Europa, așa zis occidentală, cu toată Uniunea lor europeană. Își imaginează cineva că în România, ca urmare a raționalizării medievale, propuse și aprobate, propuse de Popescu ăsta, numele ăsta comun din România, avem blestemul escilor și acest individ Ciucă, făcut soldat de Partidul Comunist Român, își imaginează cineva că aceste raționalizări nu vor crea piața neagră? Nu vor crea un nou jaf? Nu ne ajunge că ne jefuiesc corporațiile internaționale după ce ne-au obligat Occidentul în numele capitalismului și democrației să privatizăm țara. Numai acum o săptămână s-a vândut una din cele mai mari termocentrale ale Ardealului. S-au băgat 150 de Mintia, s-au băgat 150 de milioane de euro în modernizare și s-a vândut la 91 de milioane. Incredibil. Domnul Ciucă, ăsta e jaf. Și Mintia nu a aparținut vreunui boier, și nici lui Malaxa, și nici lui Auschwitz, Camarila, de hoți ai lui Carol II. Mintea a fost construită de poporul român, din averea poporului român. Ceea ce s-a privatizat în România, în afară de marile jafuri de pe timpul lui Carol II și a lui Ferdinand și a lui Carol I, totul a fost al poporului român. Industrializarea n-a făcut-o regii. Industrializarea n-a fost făcută de regi și nici de partidele istorice, hoațe, de tip liberal. Industrializarea a făcut-o comunismul în România. Fabricile și uzinele României sunt ale poporului român. Alea care le-ați privatizat voi, Mintea aparținea poporului român, nu lui Ciucă. Se pare că uităm cine a creat avuția națională, nu Ciucă, eroul de la Nasiria, analfabetul cu doctorat furat, nu Popescu benzinarul. Poporul român a creat.
ceea ce s-a privatizat. Mintea nu aparținea nimănui. Poporul român trebuia întrebat. Nu Ciucă. Iată jaful și vine această metodă medievală. Auzi tu la acest imberb, analfabet, benzinar de 3 lulele, Popescu al liberalilor. Se întoarce Brătianu în pământ când vede ce liberali au ajuns la putere cu Ciucă, Rareș Bogdan și Popescu, benzinarul. Auzi tu la benzinarul ăla nenorocit să spună că trebuie să încurajăm poporul român să facă economie, să facă tacto, nevastă ta economie, nu poporul român. Deci, încă o dată, și e cel mai important de a fi înțeles, furturile care se pregătesc prin această ordonanță de guvern sau ce vor da hotărâre de guvern, raționalizarea, furturile se vor duce tot la tâlhari. Sărmanul român tot fără gaz și lumină electrică va sta. Numai tâlharii de la Uniunea Europeană vor fura. Ăsta este adevărul ce ne așteaptă. Și apropo, să știți că nu e numai o iarnă. S-a calculat că vor fi cam 8 ierni. Da. În care tovarășii de la Bruxelles, în numele ideologiei comuniste, asta este uluitor. Este absolut uluitor. Dar absolut uluitor. Până nu te văd la Palatul Cotroceni cu lumânare în geam și demonstrând că tu muncești la lumina lumânării, nu a lămpii de gaz, că n-ai gaz. Și gazul trebuie să faci economie. Și până nu văd pe fata lui Popescu cu austriacul ei și cu DCM-ul, cu Munich, spionul american, că stau la lumina lumânării și se uită cum să construiască țevi de gaze pentru România, până atunci n-ai niciun drept să vorbești. Până nu-l vă pe Ciucă cu lumânarea în geam la Guvernul României, n-ai voie să vorbești. Atunci ai voie mie să încerc să fac economie. Și poporului român, care pe timpul lui Ceaușescu a făcut economie obligat, iar din 1990 face economie pentru că toți care au venit din Occident l-au furat. Și a trebuit să facă economie. Și la pensiile lui plătite onest, și la salariile lui muncite onest, și peste tot. Deci nu veni mie cu 6 case să-mi spui poporului român că trebuie să facă economie. Și nu tu, Ciucă, cu decorații false de la americani și cu doctorat furat. Și nu tu, Popescu, cu nuntă de lux. Voi n-aveți voie să ne spuneți să facem economie. Și nici Madame van der Leyen. Madame van der Leyen să-i spună neamțului să-și facă economie. Că neamțul n-a fost alături de mine când eu făceam frigul în licee. N-a fost nici alături de mine când a privatizat industrii întregi și după alea vându la fier vechi. Și mi-a transformat poporul în slugi să-i adune merele și perele și, cum se cheamă aia, planta aia lor celebră, zi? Sparanghel. Sparanghel. Nu. Aia n-au fost alături de mine. N-au fost solidari cu poporul român. Voi trăgeați pe nas în Germania, când noi construiam socialismul în România. Deci nu, încă n-v-ați câștigat privilegiul de a ne cere să facem economie. E un privilegiu să te adresezi popoarelor care au trecut prin comunism. Nu e un drept european să-mi dai lecții. Este un privilegiu să-mi vorbești și să te simți privilegiată, Madame van der Leyen, cu slugile tale de la București. Că eu, care am trecut prin comunism, care am avut bunici arestați în comunism, am făcut și o facultate și am învățat și 5 limbi străine. Ceea ce tu, cu Iohannis al tău, cu Popescu al tău și cu Ciucă al tău, n-ați făcut-o. N-ai dreptul să-mi vorbești. Nu ți-ai câștigat privilegiul de a mi te adresa. Zi mersi că-ți vorbesc eu. Pentru că eu am călcat pe străzile onoarei României. Eu am călcat pe calea victoriei și n-am scris nicăieri. Din 1823, familia mea are călcătura în România și în București și n-am scris nicăieri că barbarii de la Berlin și vânduții de la București trebuie să facă economie
în numele poporului român. În 1989 n-am dat nimănui dreptul să-mi ia onoarea și demnitatea. N-am dat nimănui la intrarea în Uniunea Europeană dreptul de a ne spune ce să facem. N-am dat nimănui dreptul când am intrat în NATO de a ne băga în războaie care nu sunt ale noastre. Noi am călcat demni pe calea victoriei. Când voi vă adunați dărâmăturile lui Hitler și vă ascundeați după stâlpii electrici de la Auschwitz. Nu. Nu ți-ai câștigat dreptul de a-mi vorbi mie, popor român, care a trecut prin demența legionară, prin demența antonesciană, prin demența staliniană și apoi ceaușistă. Nu ți-ai câștigat încă dreptul de a îmi spune să fac economie. E dreptul meu de a consuma. E dreptul meu de a sta în căldură. Dacă tu vrei să ții poporul în mizerie, cum în Elveția vrei să bagi elvețieni în pușcărie că au peste 19 grade, e treaba ta. Dar pe calea mea victoriei, tu n-ai dreptul să dai lecții. Nici tu, nici slugile tale. Asta este răspunsul națiunii române. Și aștept în această iarnă ca acest răspuns să fie răspuns de demnitate. Noi nu suntem cetățeni europeni, noi suntem români. Suntem europeni prin dreptul istoric. De 3000 de ani suntem aici. Nu vine Popescu să-mi spună despre cetățeni europeni. Eu sunt european înainte de a fi Popescu. Pentru că sunt român, nu pentru că sunt membru al Uniunii Europene. Sunt european pentru că sunt român. Iar românii sunt pe acest continent european de 3000 de ani. De 2000 de ani cel puțin noi avem scrijeliți pe zidurile și pe munții României. Iată falsul istoric pe care acești indivizi imbergi, decorați cu ordine false americane, lingători de funduri de la Bruxelles, iată falsul istoric care ne-l dau. Am dat noi dreptul ca pe calea victoriei să vină Iohannis să ne dea ordine să facem economie? Am dat noi dreptul ca pe calea noastră a victoriei să umble cu cismele pline de noroi, una de la Bruxelles?